Îl vom suna pe câștigătorul tragerii de astă seară, Banii înapoi. Alo. Bună seara! Alo. Vorbesc cu Iulian Munteanu. Da. Sunt Loredana de la Paradise Competition. Sunteți câștigătorul de astă seară. Deci, felicitări! Au fost numai 5. Da, au fost numai 5. Nu am urmărit pe online. Deci ați luat niște bilete pentru competițiile Paradise Competition. Și cei care au cumpărat bilete între 11 și 17 octombrie a fost anunțată azi chiar prima tragere pentru cei care și-au făcut conturi online. Suntem un site nou și am anunțat să fie lumea pe Facebook, dar am avut o mică problemă că nu s-a postat în direct, așa că am făcut înregistrarea și am postat-o la 2 minute după. Și am vrut să fiu foarte rapidă ca să vă anunț că deja aveți banii înapoi în coș. Deci tot ce ați cheltuit ați primit înapoi ca site credit. Deci acești bani îi puteți refolosi la orice competiție. Puteți să cumpărați chiar bilete. Nu exager, am înțeles. Da, frumos. Da, mă bucur că ați înțeles site-ul, pentru că sunt foarte multe explicații acolo cu premii instant, cu site credit. Încă trebuie să mai fac video și să văd cum să ajungă informațiile la cât mai mulți. Dacă sunteți pe Facebook și distribuiți postările, în fiecare joi de acum încolo va fi o tragere ca să se promoveze competițiile, să se termine cât mai repede, da. Deci, să vă propun, ca să fiți mai cunoscuți, să încercați să introduceți niște reclame pe concursuri online, da, mai multe site pe concursuri online, să trimite și noastră. Deci aștept orice informație, orice idee pe WhatsApp-ul de pe site. Sau acum aveți numărul meu, cum v-am sunat, așa că ținem legătura pe WhatsApp. Bine. Da, mulțumesc. Eu ceva nou și am zis să văd și eu dacă e ceva mai vedeți ce noroc din prima. Da, mulțumesc. E ceva plăcut să aflu și deci pot să folosesc banii pur și simplu din contul de online, da? Da. Și luați oriunde. Competiții aveți deja acum în cont. Iar premiile instant înseamnă că până se consumă biletele competițiilor, se pot primi premii direct în cont. Dacă se nimerește un premiu instant, e totul la noroc, pe măsură ce se cumpără bilete, dar sunt foarte multe. Deci, de exemplu, la mașină sunt 1000 de premii instant, din care s-au consumat 4 numai. Deci, sunt multe șanse și acolo. Bine, nu au știut oamenii exact cum se procedeze și prima dată când se lansează ceva, oamenii sunt mai distanți. Așa e. Nici noi nu avem foarte multă experiență de promovare, dar încercăm să ne mărim echipa și din mers să învățăm ce avem de făcut. Bine. Da, e interesant. Mă bucur și vreau să faci. De unde sunteți? Și să văd, să-și bucură să văd cum evoluați. Da. Stați cu ochii pe noi. Da. De unde sunteți? Din București. Din București. Ok. Bine, o seară frumoasă. Da, mulțumesc mult. La revedere. La revedere, Semna.